Bună ziua! Sunt Siminic Clep, apicultor de vreo 60 de ani, mă ocup de albine și prin experiența mea aș vrea să pot ajuta și alți tineri apicultori care vor să se apuce de această meserie, adică de creșterea stupilor. De aceea am lansat pe comunitate opțiunea, o postare în care dumneavoastră puteți să ne puneți întrebări și la care noi, eu în special, să vă pot răspunde. Am zis noi pentru că eu lucrez împreună cu nepotul meu, Marco, care mă ajută foarte mult, mai ales cu tehnica. Big G ne întreabă: ce planuri avem pentru viitoarele videoclipuri? Planuri, nu avem mari planuri, dar, cum am spus, vrem să ajutăm pe cei care nu știu și încearcă să se ocupe de apicultură. Să începem cu întrebările. Am vrea să răspundem la câteva întrebări esențiale pe care tinerii apicultori, în special, încearcă să afle când se apucă de apicultură. Una dintre întrebări ar fi pentru cei care doresc să-și cumpere un stup și întreabă cât costă un stup cu o familie de albine în el. În primul rând, trebuie să știi de la cumpărător ce fel de tip de albine are. Apoi, în general, un stup cu coșniță și cu albine cu tot costă între 300 și 650 de roni, dar foarte mulți vând la ramele, numai rama cu puieți și cu matcă și cu albine, cam în jur între 30 și 50 de lei bucata. Care tip de stup, de coșniță este cel mai bun? Din experiența mea vă pot spune că albinele le plac foarte mult să lucreze pe verticală. Deci stupii, îți bun și stupii orizontali, că să lucrează mai ușor la ei. Dar albinele, cum spun, le place să urce și să ducă mierea cât mai sus, așa că se pot pune mai multe corpuri pe același stup, deci cel mai bun stup este vertical. De ce se construiește un stup? În general, un stup se construiește nu de stupar, în general se construiește de un tâmplar care face cutia din lemn de brad, ramele la fel din lemn de brad, la fel și podișoarele care acoperă stupul, iar capacul stupului trebuie tot din lemn este, dar peste el se pune o tablă care să protejeze de intemperiile vremii. Ce spațiu este necesar pentru o stupină? În primul rând, dacă locuiți la țară, în mediul rural și aveți o grădină mare, e bine ca stupii să fie așa amplasați ca să nu se deranjeze unii pe alții. Dacă sunteți în oraș și spațiul e mult mai mic, atunci se pot pune chiar și etajați, dar e mai inconvenient. Deci norocul dumneavoastră ar fi să aveți un spațiu cât mai mare. Cum plasăm stupii într-o stupină? În general, trebuie să aibă spațiu și udinișurile stupilor trebuie să fie îndreptate ori spre răsărit, ori spre sud. Asta e cam de regulă. Nu le place să plece spre nord la albine. Deci, dacă au albinele vreo influență asupra plantelor sau asupra culturilor. În general, albinele au un rol deosebit în polenizare. Deci, cu cât sunt mai multe albine, polenizarea se face mai bună, iar recolta automat va fi mai mare. Nu vor deranja albinele vecinii? Dacă nu sunt amplasate bine, sigur că vor deranja, în special atunci când vecinul cosește. De aceea, albinele în general se pun cât mai departe de grădina vecinului sau de casa vecinului și
automat și de căile de comunicație. Cum pot învăța mai multe despre apicultură? Sigur că țara noastră organizează chiar cursuri pentru tineri apicultori și dacă nu sunt în zonă, cel mai bun lucru ar fi să conectați, să vă întâlniți cu apicultori cu experiență și, bineînțeles, găsiți și pe YouTube sau pe internet unele răspunsuri la care nu știți să răspundeți. Și la Siminicle vă răspund cu plăcere la orice întrebare. De ce echipament am nevoie pentru început? Sigur că pentru început trebuie să ai un costum, mai ales pentru începători, un costum de protecție, mască de protecție, mănuși, tot ce reprezintă protecția corpului față de albine. Apoi trebuie sculele necesare, care îți trebuie un afumător, îți trebuie clește de multe, cuții de descăpăcit și într-un magazin apicol găsiți toate sculele de care aveți nevoie. Mă vor înțepa albinele? Este aproape inevitabil, dar atunci când mergeți la albine trebuie să fiți calm, trebuie să nu aveți mirosuri deosebite, să nu fiți băut, de exemplu. Eu știu, și din greșeală, o albină poate să-ți intre pe mânecă și te înțapă că o strânge un pic cu haina. Dar vă spun sigur că sunt injecții de gratis care vi le fac albinele, în special pentru reumatism. Este necesar să aloc mult timp pentru a avea grijă de albine așa cum se cuvine? Normal da. Dacă vrei să te ocupi de albine, trebuie să le acorzi un timp oarecare, mai mult, în special vara, că trebuie urmărite, să vezi dacă nu cumva vor să roiască, dacă au mâncare. Și de fapt pentru mâncare, în special iarna și când se poate umbla și se pot hrăni artificial dacă nu au mâncare suficientă. Așa că dacă vreți albine, trebuie să le și acordați timpul necesar. Cum se ia mierea din stup și se pune apoi în borcane? Nu este chiar simplu, dar atunci poți să mai primești și injecțiile alea, să te mai și înțepe. Deci albinele se curăță ramele care sunt căpăcite, mierea este căpăcită, se ridică deasupra stupului, se scutură albinele și copană, se dau toate albinele jos de pe ramă și se pun într-o cutie de transport. După ce am luat toate ramele care vrem să le stoargem, pur și simplu mergem la centrifuga pentru sos miere, descăpăcim cu cuțitul descăpăcit căpăceala aia, care e foarte bună și o punem separat, iar mierea și ramele descăpăcite le punem în centrifugă, le centrifugăm, ea curge pe pereți și pe urmă se scurge pe suprafața aia de evacuare din centrifugă, o trecem printr-o sită, într-un bol în ce vrem să o adunăm și după ce e trecută și e curată, pur și simplu o golim în borcane, fiindcă stă mult mai bine, în special față de plastic care se folosește cam mult în timpul nostru. Odată se foloseau bidoanele din aluminiu. Acum mulți folosesc bidoanele de plastic, dar e bine ca mierea să fie ținută ori în oale cu emailate, ori în borcane pur și simplu de sticlă. În afară de miere, mai există și alte produse apicole utile? Aș vrea să vă spun că de la stup toate produsele din stup sunt bune.
în primul rând mierea, care e un aliment extraordinar și e bun pentru oricine, nu în cantități mari, bineînțeles. Apoi, albinele produc propolisul, din care de obicei se face tintură de propolis și care de fapt este un antibiotic natural. La fel se colectează lăptișorul de matcă, care este foarte bun și acesta și în special în industria farmaceutică. Ceara, care se folosește foarte mult în industrie, la lumânări, la epilat, la diferite. Și nu în ultimul rând căpăceala, care o luăm de pe atunci când scoatem mierea, care e extraordinar, un fel de dezinfectant pur și simplu a căilor respiratorii. Deci cine folosește căpăceala asta este nemaipomenită. Cine vrea mai multe detalii, să intre pe internet și o să găsească tot ce dorește în privința asta. Dacă mai doriți și alte întrebări, dacă putem, vă răspundem cu mare plăcere. Trebuie hrănite albinele pe timp de iarnă? Acum, în mod normal, un stup, ca să ierneze bine, îi se lasă cel puțin 15 kg de miere. Dacă nu are suficientă miere și pentru ca stupul să se poată muta, mai ales iarna e rece și să se poată muta de pe o ramă și pe alta, și ca să-l ajutăm, putem să folosim niște tute din zahăr sau pur și simplu miere o punem deasupra ramelor, ca ele să, în partea de sus unde e mai cald, să se poată alimenta. Deci e necesar măcar o dată la o lună jumate, ca să verificăm stupul dacă are hrană necesară. Suferă albinele de mai multe boli? Normal, ca orice ființă, și albinele poate să aibă bolile lor. Și chiar avem un video făcut, să-l puteți găsi în colțul videoclipului, ecranului. Sigur că stupul trebuie să fie bine curățat, să fie dezinfectat, spălat bine, lăsat la soare ca să se usuce bine și puse albinele să stea într-o cameră curată, cum ar veni să zicem, într-o coșniță curată. Iar obligatoriu în perioada asta, cel puțin de 2 ori pe an, în special primăvara după prima recoltare și toamna după ultima recoltare, și când de fapt începe matca să nu mai pună puiet, se tratează de albinele de varoa, adică păduchii stupului. Și ca să le ajutăm cât mai mult, și au o influență deosebită, pentru că păduchii aia sau varoa asta le afectează foarte mult. Pur și simplu intră în puiet, le roade la albine aripile, e foarte urât. Deci trebuie tratați. Care tip de albină este cea mai bună? Acum, în general, noi în țara noastră avem carpații și numele albinei cea mai bună din zona noastră se numește tot Carpatina. Mulțumim că ne-ați ascultat și dacă doriți alte informații, cu mare plăcere vă răspundem oricând. Vă mulțumim cu dată și numai bine! Dragi prieteni, dacă v-a plăcut acest videoclip și vreți să vedeți și alte videoclipuri de acest gen, nu uitați să vă abonați la canal și să activați clopoțelul pentru a primi notificări atunci când postăm noile videoclipuri. Vă mulțumim anticipat că veți da like pe pagina de Facebook
și follow pe Instagram și Twitter. Toate linkurile către rețelele de socializare sunt în descrierea videoclipului. Să nu uitați de like și share. Acest videoclip a fost realizat de Marco Biriescu și toate linkurile către rețelele lui de socializare sunt în descrierea videoclipului.